Nu am ales niciodată să fiu un luptător. N-am vrut să port greutățile lumii pe umeri. Dar viața m-a aruncat în ring fără să mă întrebe și mi-a spus doar atât. Supraviețuiește. Așa că am făcut-o. M-am ridicat de fiecare dată când am fost doborât, chiar dacă genunchii îmi tremurau și inima mea era zdrobită. Am luptat cu lacrimi în ochi, cu sufletul greu, dar cu o dorință imensă de a merge mai departe. Nu am câștigat fiecare luptă, dar fiecare cădere m-a învățat ceva. Și fiecare dată când m-am ridicat, am descoperit în mine o putere pe care nici nu credeam că o am. Poate că viața m-a încercat mai mult decât am cerut, dar sunt aici. Am supraviețuit. Și asta mă face mai puternic decât oricine ar putea înțelege. Dacă și tu simți că viața te-a aruncat în ring, vreau să-ți spun ceva. Continuă să lupți. Nu pentru ceilalți, ci pentru tine. Fiecare bătălie te modelează, te face mai curajos, mai înțelept și mai puternic decât ai fost ieri. Mulțumesc că ai ales să urmărești puterea cuvintelor. Nu ești definit de câte ori ai fost doborât, ci de curajul de a te ridica de fiecare dată. Ești un învingător.